tuturor, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi o să ne jucăm un Tycoon cu prințese, super. Haideți să ne alegem repede pe Elsa, ca să nu ne ia altcineva. Cine se uita când era mic sau mică, cred că băieții nu se uită, la Elsa. Voi, fetelor, vreau să-mi scrieți în comentarii dacă v-ați uitat vreodată la Elsa. Cred că toate fetele s-au uitat când erau micuțe. Ok. Deci, mi-am pus primul dropper, care a fost pe gratis. Și asta e super tare. Ok, și următorul este 75. Ok. Să vedem cum arată de la celelalte prințese casa. Sincer să fiu, nu toate au casa mare, dar eu vreau să mi-o fac. Ok, haide 5-10. Nu cred că o să terminăm tot Tycoon-ul în acest videoclip, dar poate facem partea a doua dacă văd că vă place. Următorul dropper este 150. Dropper. Aoleu, Doamne, ce se întâmplă aici? Hei, bănuți. Gata. Uite câți vin, de 10, de 5. Ok, următorul este de 150 și eu am bănuți acum. Uite așa. Și buy dropper. Hai. Ok, următorul este de 300. Ia să vedem. Deci de 5, de 10 și de 15. Mamă, eu uitați cât de repede se fac bănuții acum. Hai să cumpărăm pereți. Sau nu. Haideți să investim prima dată în droppere și după aceea că le avem pe toate să luăm pereții și tot ce ne trebuie. Mamă, acum trebuie să cumpărăm upgrader dintre ăsta de 500. Ok. Deja avem 405 pe 25 și ne mai trebuie încă 50. Uite, gata. 520 și putem să cumpărăm. Ok. Bun, mamă, ia uitați câți bănuți facem. Haideți că văd că ne mișcăm destul de bine cu banii. Ok, pentru următorul dropper ne trebuie 1000 de bănuți, așa că haideți să strângem. Nu ne mai trebuie mult decât 300 și deja am făcut. Ok, îl cumpărăm pe acesta și cumpărăm, haideți să cumpărăm pereții. Oh, doar atâta. Ok, hai că îl cumpărăm și pe ăsta. Următorul e de 750 și dropperul următor e de 1250. Nu este nimic, că noi deja avem. Cumpărăm. Haide. Perfect. Și următorul este de 1500. Haideți să vedem dacă putem lua ceva de 290. Nimic. Toate s-au scumpit. Ok. Haideți să luăm ăsta. Uite așa. Următorul e de 1750. Așteptăm să ne se facă bănuții. Ia, haideți să mă pun și pe asta. O, ce repede merg. Și pe aici. Oh. Ok. Oh, deja am făcut. Mamă, cât de mulți. Mai avem puțin și facem 3000 de bănuți. Haideți să facem. Și după o să îmi iau. Gata, ia uitați. Și luăm dropperul acesta. Mama, am avut fix 2000 de bănuți și am dat. Și acum am 0. Asta e. Ok, să vedem ce luăm. Mamă, deja 2000 de bănuți am făcut aici. Haideți, o să luăm dintre astea pereți. Nu, de ce cumpărai ăla? Nu vroiam. Și măcar nu văzut cât costa. Da, ok. Gata. Haideți să luăm asta.
Așa, și asta. Wow, ia uitați. Deja avem etajul următor. Bun. Haideți să ne punem și laser. Uite așa. Și aici sunt eu. Ok, cumpărăm și covor. Wow, ia uitați-o pe Elsa. Și haideți să luăm și de-astea. Ce e asta? O bută. Ok. Bun, să vedem ce cumpărăm de sus, pentru că avem 3000 de bănuți. Uite asta. Așa. După 5000, mamă! Ok. Haideți că avansăm foarte bine. Avem deja 4000. Haideți să îi cheltuim. Uite ăsta. Mamă, uitați bănuții acolo jos. De ce nu pot să cumpăr ăsta? Gata. Ok. Următorul e 2500. Dar trebuie să cumpărăm iarăși pereți. De 5000. Haideți să vedem câți bani am făcut. Mamă, 4000. Super. Ok. Mergem să îl cheltuim. Dar haideți că o să iau dropper. Pentru că cu dropperele facem bani. Ok, deja gata, nu mai am ce să cumpăr. De mai puțin de 5000. Buy carpet. Cred că nu o să cumpăr covorul acum, poate mai târziu. Pentru că mai trebuie să facem bănuți. Uitați-vă doar ce copaci roz și cât de frumos este. Ok. Bun. Să vedem câți bani avem. Mamă, 6000 deja. Ok. Mamă, am 10.000. Super. Avem 10.000 bănuți. 10.000 de bănuți. Și o să cumpărăm, nu vreau de la. Să cumpărăm dropper aici. Și o să cumpărăm pereți. De ăsta. Și am mai rămas cu 615 bănuți. Bun. Da, fata asta nu avansează deloc, doar stă efectiv acolo. Vă uitați și voi la ea? Ia uitați căsuța mea. Sunt aproape la fel cu căsuța aceea roz, nu știu mai exact a cui prințesă este. Dar ea văd că am mai pus următorul strat de perete, adică acela de sus și eu nu l-am. Haideți să vedem câți bănuți avem. 9000, oh my god, haideți să facem 10.000. 10.000! Gata, am făcut! Super! Mergem să-i cheltuim. Ok, o să-mi cumpăr dropper. Uite, ăsta. Cu 35! Wow! Următorul de 7500, 10.000, 12.000. După 7.000 aici, 7.500 chiar. Ok. Cred că o să mai lăsăm pe aici. Haideți să mergem pe la fetele să vin casă. Să vedem ce fac, să le salutăm și noi un pic. Nu pot să intru. Ia uite, am intrat. Bună! Pot să-i fur banii? Nu pot. Da, pot să bat. De ce nu? Gata, am bătut-o. Păi eu aici stau. Bună! Tu n-ai cu ce să mă bați. De ce fugi? Deci ceva, haideți că mă... nu! Ok, n-avem voie pe acolo, dar asta e. Măcar mă teleportează la mine acasă. Deja 14.000 de bănuți și avem 17.000. Haideți că mergem bine cu bănuții. O să iau ăsta. De așa. Ce să mai cumpărăm? Uite ăsta. Bun.
Ok, să vedem după ce mai putem cumpăra. Uite, buy lights, dar nu cred că vreau să cumpăr acum, pentru că sunt mai importante draperele, pentru că fără ele n-aș face bănuți. Și fără bănuți n-aș face casa. Ok, mai lăsăm să se facă mai mulți. Și să vedem unde mai mergem. Uite aici să te batem. Stai că trebuie să-mi iau de aia pentru bâtă. Ca să putem să o batem. Așa. La război! Hai să vedem dacă reușim. Dar și-a pus șmechera. Ia uite. Dar eu tot pot să vin. Aha. Șmechera mai ușor acum. Bună, ce faci? Nu, deci... Ia stați. Bună! Ok. Cred că acum o să... cred că mi-a făcut dușmani. Așa că o să plec. Uitați, vine după mine, cred că. Da, ați văzut, vine după mine. Degeaba că eu am fugit. Mamă, câți bănuți avem! 23.000. Super, haideți să vedem ce cumpărăm. Ce să luăm? Uite, de ăsta. Uite așa. O să facă mai mulți bani. Și o să cumpărăm draperul acesta imediat când facem suficienți bănuți. Uite, să-l cumpărăm pe ăsta că nu l-am luat. Și avem bani. Uite așa. Bun. Haideți că avansăm foarte bine. Câți bănuți avem? Haideți să-i luăm. Ne mai trebuie încă 500 și gata. Mamă, dar ce repede se fac. Ok. O să iau... Stați un pic, mai aștept puțin ca să iau draperul acela. Uite, gata. Așa. Și mergem să îl luăm by dropper. Haide! Wow, ia uitați cât bănuți facem. Deci, da, cam atât cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul meu. Eu am fost Amalia Elena și vă pup. Pa, pa! Am făcut și o repede o poză. Și pa, pa!